Hai, salutare, dragi columbofili, și bine ați venit pe canalul Pigeon Life. Astăzi o să discutăm de așa o problemă întâlnită la femeie. Am întâlnit-o deja și la mine în crescătorie. Aceasta este prima oară, dar știu metoda cum să o rezolvăm. Problema este că femeia are ouă în interior, dar nu poate să ouă. Este din două motive. Sau că ouul este întors invers, nu merge cu partea țuguietă a oului, dar cu partea mai lată, că oul merge și a țuguiet. Sau că femeia nu-i ajunge calciu. Este cel mai bine de administrat deja și calciu și acum o să arăt și metoda cum scoate mai ușor. Calciul poate fi chiar și cretă. Bucățele de cret administrăm de 2-3 ori pe zi, timp de 5-6 zile. O să întărească imunitatea la porumbel, cât și ouăle o să fie mai tare. Adică foarte des întâlnesc că ouăle chiar sunt și n-au pelicula aceasta de deasupra, coara aceasta. Este, uitați, tot crescătorie, doar o femeie așa probleme poate fi. Deci, cum să vedem noi dacă este ouăl interior? Băgăm atent aici degetul. Apăsăm, dar nu foarte tare pentru nu a forța și ouul să-l spargem înăuntru. Dacă spargem ouăl în interior, deja porumbelul o să moară. Asta e sigur, dacă nu mai trebuiește deja de tăiat, de făcut probleme mai departe. Deci, cum ca să scoatem noi aici, dacă băgăm atent degetul, o să vedem că este un pic tăreșor, iar la femeile care nu sunt ou, care n-au ou, este între degetul în gol, încolo. O metodă care lucrează foarte des, care este destul de bună, este un pic de ulei, aici deja am în seringă ulei și sare. O să întrebați de ce e sarea? Sarea deoarece trebuiește că ajută porumbelul ca el să încordeze sau să strângă mușchii aceștia pentru a să oa mai repede. Și uleiul deja ajută ca să alunice ouul mai bine. Dacă nu o să facem această operație, timp de, eu știu acolo, timp de o săptămână jumătate, femeia poate să moară, că dacă nu poate scoate acest ou din interior. Deci pentru aceasta avem nevoie, întoarcem așa femeia la invers, partea dorsală și cu niște bețișoare. Am pus în seringă că mai ușor este. Ia uitați, dacă mai atent se vede cu un pic de sare. Sare nu trebuie chiar foarte multă, ca să nu se ouă deodată. Că îi facem chin și la porumbel, trebuie cu normă. Și acum partea interioară. Băgăm, dar nu tare și atent. O ungem. Se mai spate, dar încă de făcut o dată. Spate orice alt tip de ulei, nu chiar de să fie de floarea soarelui, poate să fie și de maslin și să fie combustibil uleiul. Comestibil. Deci, cam aceasta este tot. Femeia ar trebui să ouă, dacă nu astă seară, până mâine seară ar trebui să ouă. Numai decât ar trebui să ouă. Cam cu asta a fost tot. Deja o să filmez mâine, deja când o să se ouă. O să vă prezint ouul. Cam asta este tot. Ne vedem data viitoare. Pa, pa!